Satul Arsor, din comuna Schela, pe o suprafață de 2800 de metri pătrați, Petre Arimia, împreună cu soția sa Iulia, cultivă legume de toate felurile, produce răsaduri și intenția lor este de a se extinde, având în vedere că legumicultura este o pasiune mai veche. Cum a ajuns aici Petre Arimia în vârstă de 48 de ani? Simplu. După disponibilizarea de la locul de muncă, a investit banii de pe ordonanță în agricultură și acum nu regretă deloc. Suntem în satul Arsur, stimați telespectatori, la un legumicultor, unul renumit. Ce veți vedea aici o să vă încânte, în sensul că oamenii aceștia muncesc de dimineața până seara și au ce arăta. Spun însă că profitul nu este niciodată cel sperat, pentru că natura este cea care dictează absolut totul, acum și legislația, dar să vedem ce înseamnă până la urmă în România să produci ceea ce produceți dumneavoastră, răsaduri. Bine ați venit pe la noi și suntem încântați că ați venit în zona asta a noastră. E o zonă de munte, dar să știți că producem într-adevăr legume foarte bune, gustoase. Mai ales acum, în prima fază, producem răsaduri pentru populație cât și pentru noi. Să știți că avem răsaduri de toate, deci ardei, de capia, gogoșar, iute, chiar și roșii de mai multe feluri, vinete pe care le punem și noi aici în câmp la noi, în solarii și chiar, cum v-am spus, vindem și la populație. Avem o masă de desfacere în Piața Mică 9 Mai, acolo ne desfacem toată producția pe care o avem. Acum noi suntem încântați de noua lege pe care a dat-o guvernul, pentru că ne ajută foarte mult pe noi care producem, în primul rând. Și încet, încet o să dispară acei comercianți care nu știau nici cum să face o roșie sau un ardei în câmp. Dar aveau un certificat, nu? Da, aveau. Acum, cu noile atestate și cu noua lege, noi suntem foarte, foarte mulțumiți după cum am studiat și să fie bine să dea Dumnezeu guvernul ăsta să se întoarcă și cu fața spre agricultori. Chiar m-a încântat treaba aceasta. Și ne ajută, ne ajută. Despre legumele pe care le producem noi aici, este un pic o climă mai rece și ieșim cu ele pe piață mai târziu față de colegii noștri care sunt la Dolj sau la Mehedinți. Noi ieșim un pic mai târziu cu ele. E bine și asta, că înseamnă că ieșiți într-un moment în care și crește prețul. Dar ce suntem încântați, pentru că aceste produse la noi sunt bio, suntem căutați peste tot, avem și un site pe internet, ne caută lumea, nu avem producție cât am trebuit să vindem. Deci facem legume foarte bune și nu folosim îngrășăminte, folosim numai gunoi de graj, de macerat de pasăre de găină și substanțe numai organice. Avem și vite, de care luăm gunoiul de graj de acolo și îl folosim la plante. În general folosim soiuri de roșii și de ardei și de vinete, soi românești, nu folosim soiuri străine sau altceva, sunt foarte productive, am lucrat foarte mult cu Institutul de Cercetare de la Buzău, luăm semințele de la dâns și de acolo și chiar niște sfaturi și experiențe am luat de la domnul doctor de acolo și să știți că se pretează foarte, foarte bine aici la zona noastră de munte aceste plante. Dați-ne niște prețuri pentru cei care poate vor să vă caute, vor să pună în această primăvară, deci, răsaduri de aici. Eu o să le arăt la telespectatorii un răsad cum arată, cum trebuie plantat și ce preț eu îl dau de aici, de acasă sau chiar din piață. Deci plantele sunt individuale, sunt la ghiveci fiecare și se pune câte o plantă în pământ, ele sunt foarte, foarte viguroase și foarte, arată foarte bine. Deci trebuie să vă arăt cum arată ele. Vom merge acolo, dar până atunci haideți să vă mai întreb ceva. Costă mult ceea ce vedem noi aici? Folie, sârme? Toată afacerea aceasta a fost un hobby. Noi din 2010 ne-am mai având servicii și prin disponibilizarea pe care am avut-o de la servicii, am lucrat în cadrul Petrol, ne-a disponibilizat și am zis cu banii pe care i-am luat de pe ordonanță, cum s-a dat atunci, să ne facem o mică afacere, adică să ne apucăm de treabă, să nu mai facem ca înainte pe timpul comunismului, ne facem că muncim, să arătăm la lume că totuși muncim. Și am început această mică afacere de familie și încet, încet vedem că merge și ne dezvoltăm de aici încolo mai bine.
Mie sunt costuri, într-adevăr, toată lumea zice că sunt costuri, dar dacă lucrurile sunt făcute de la început bine și cu râmnă și cu inteligență un pic și cu pricepere, să știți că durează foarte mult. Aceste solarii sunt făcute pe schelen metalic și au o folie, durata de viață a foliei este de 5 ani, ea expiră anul ăsta din 2010 până în 2015, este garantată, arată foarte bine, suntem încântați și cred că o mai duce vreo 2-3 ani pentru că la noi a mers foarte bine și folia și structurile metalice n-au cedat nici iarna când a fost acea zăpadă pentru că ele sunt făcute pe niște bolțuri solarile și ele când vine greutatea se mișcă, se automișcă singure, ceea ce aici ajută și la polinizarea plantelor foarte bine. Deci plantele se polinizează prin mișcarea acestor solari, deci nu sunt fixe, ele se mișcă și ne ajută foarte bine. Deci am lucrat un pic și în domeniul, cum se zice la noi, construcții metalice, deci sunt făcute de mine, sunt luate un pic copiate de pe internet, dar totul ce vedeți aici e făcut de mine și de familia mea și sunt bucuros că arăt la lume că totuși am realizat ceva. Este mare lucru și să știți că și noi căutăm acei producători agricoli care, exact cum spuneți dumneavoastră, au ce arăta. Vorbim despre proiecte europene, vă interesează, ați acces la fonduri? Deci noi la vârsta noastră avem 48 de ani. Mulți înainte! Mulțumesc! Proiectele, după câte am înțeles și au fost anul trecut, au fost... Da, nu vă permite vârsta. Până în tinerii de 30 de ani, dar avem o fată și un băiat și încercăm anul acesta, în 2015, să accesăm niște fonduri cu ajutorul primăriei și cu cei de la primărie, de la Camera Agricolă, să facem niște fonduri și să umplem această câmpie numai de solarii și să arătăm la lume că totul se face legume și la schela, care multă lume ziceau că nu se face, dar eu le-am arătat că totuși se face aceste legume. Păcat că o să veniți și pe timpul verii să vă arătăm roșiile, cum arată vinetele, cum arată ardeii, să-i vedeți în ce splendoare sunt. Vă mulțumim de invitație, cu siguranță vom veni și atunci. Mi-ați spus puțin mai devreme, înainte de a începe acest interviu, că n-ați avut teren, că a trebuit să cumpărați această suprafață. Și acest lucru, atunci când pornești la drum, e necesar. Vreți să vă extindeți și mai mult de atât? Deocamdată să vedem ce vor copiii de aici încolo. Pentru noi cea mai mare realizare ar fi dacă mai face 2-3 solari. Deci cum a fost anul trecut, a fost un an ploios, foarte greu s-au făcut legumele în spațiu liber, dar așa în spațiu protejat plantele se fac mult mai bine și le putem controla foarte bine. Pe mine m-ar ajuta dacă aș avea deci tot ce am eu aici să fie numai și numai solarii, de să lucrăm în spații protejate. Pe ce dată acolo putem să controlăm plantele și nu mai depindem chiar de natură. Pentru că vin ploi acide și nu folosim acele insecticide pe care și fungicide pe care au ieșit în comerț. Așa, fiind în spații protejate, plantele nu se mai stropesc și omul este foarte încântat, cum v-am zis, ca să mănânce bio, să mănânce sănătos și fără chimicale. Deci aș fi foarte bucuros și dacă o să accesăm niște fonduri și cred că cu forțele noastre proprii la anul o să vedeți că ne-am dezvoltat și o să mai fie unul sau chiar două solarii aici în zona asta, pe terenul acesta. Foarte frumos. V-aș mai întreba cum o duceți cu apa. Aveți râu aici? Acum a plouat, se vede. Pământul este umed, ceea ce vă avantajează enorm. Dar au fost și verse cetoase, fiind aici terenul un pic în câmp, să zic așa, că în spate. Noi aici ne-am gândit de când am făcut aceste solarii, fiind un teren în pantă. Noi sub aceste solarii avem niște rezervoare de apă care timp iarna, zăpada de pe solarii se topește și intră acolo și sunt pline cu apă. Deci avem instalații prin picurare. Apă nu necesită extraordinar de mult pentru că ne ajută foarte mult această instalație prin picurare și având aceste rezervoare nu depindem de natură în general. Dar e bine venit și ploaia de la Dumnezeu pentru că eu am o deviză. Eu pun plantele, le cresc, dar Dumnezeu le face.
și cu ajutorul lui Dumnezeu le putem face. E binevenit orice ploaie, dar v-am zis cum a fost anul trecut, a fost un an foarte ploie și foarte acide. Ploile sunt foarte acide și cât stăm noi aici la munte, dar oricum ne cam dezavantajează, pentru că plantele, fiind ploile acide, se mănesc și, cum v-am spus, trebuie folosite substanțe și n-am vrea să le folosim, dar trebuie folosite, că altfel nu putem. În afară, vorbim de plantele din exterior, cele din solar nu au nicio problemă, sunt protejate de folie și, ce să zicem, să nu folosim niciun pesticid sau insecticid, așa ar fi nevoie, cum făcea și mama odată, că stropa roșiile cu zeamă de urzică. Să știți că este foarte bine și metodele acele învechite, care zice lumea, dar sunt foarte, foarte bune și foarte practice. Cine vă ajută aici? Aici, în domeniul pe care îl avem noi, eu sunt capul familiei, doamna, nevasta mea, și mai am doi copii. Am un copil de 14 ani și o fată de 21 de ani. Ei, fiind acum la studii, la școală, ne ajută când pot și ei, în timpul liber. Dar, în general, numai noi muncim și ne ocupăm și de desfacere și de ce avem aici. Câtuși că am putea să, dacă o să ne extindem, să mai luăm și pe cineva la muncă, chiar de aici încolo, să vedem dacă ne extindem mult, o să facem o firmă, o să angajăm pe 1-2, că nu ne putem, dacă ne extindem, trebuie să facem și rost de muncă, deci să vie cineva la muncă să ne ajute, că nu putem singuri. Deci gândiți în perspectivă, da, și eu, în domeniul acesta, la afacerile. Da, eu gândesc în perspectivă și cred că m-ar bate gândul dacă aș putea să mai cumpăr terenul pe care l-am în partea dreaptă în fața mea și să mă extind să fac mult mai multe. Eu în capul meu asta a fost, ca să fac o firmă, să am angajați și eu doar să-i subordonez. Să le spun, domne, uite, așa facem, pentru că numai muncind și arătând lumii că totuși putem și noi să facem cum fac oamenii aceia de la izbiceni, de la grădinari, să spunem, uite, domne, am concurat și concurăm și noi de la Schela, din vârful muntelui, cu oamenii de la izbiceni și facem și noi 10 kg de roșii pe un fir și facem și castraveți, să le demonstrăm oamenilor că se poate și la munte. Pentru că aici e un aer foarte curat și niciodată nu o să se compare o legumă, o roșie produsă la Schela cu una făcută la Dolj. Pentru că aici este aer curat și totul este bio. Acolo e mai poluat aerul, cred, și oricum să știți că sunt foarte încântat dacă aș putea să mă dezvolt și să angajez pe cineva în viitor. Să-i dăm bătaie, că asta este viitorul României, să arătăm că trebuie și țara asta să iese dintr-un impas și să mergem înainte, să arătăm lumii că facem și noi ceva, domne, cum eram odată în România. Aveam cele mai bune legume și acum concurăm cu toate țările. Pe ce aduc ei de afară, din Turcia, din Spania, din Italia, alea nu sunt, domne. Tot românul este și în pământul ăsta al nostru se fac roade foarte, foarte bune. Cu inginerii de la Camerele Agricole, cum colaborați? Să știți că cu domnul inginer de la Camera Agricolă și cu doamna suntem foarte strâns legați unii de alții, pentru că multe sfaturi le-am luat de acolo, de la dânsii, pentru că, cum v-am spus, anul trecut a fost un an capricios și dacă fără experiența dânșilor și a inginerilor agricoli nu ne spuneau ce trebuie să facem la plante, nu făceam atâta producție pe care am făcut-o, bineînțeles, am fost mulțumiți și suntem mulțumiți de dânsii, pentru că la orice oră ne spun ce trebuie să facem, ce trebuie făcut în teren și suntem foarte mulțumiți de dânsii că ne ajută toate punctele de vedere. Soția Iulia este mereu aproape și de mare ajutor. Femeia este copleșită de muncă, dar e sprintenă și vivace, este mereu în formă și nu stă locului o clipă de dimineața până seara târziu. Stimați spectatori, femeile muncesc mult în legumicultură, dacă stăm să raportăm la ceea ce înseamnă de dimineața până seara, efectiv, munca unei femei în solar. Dar cel mai bine este să ne povestiți dumneavoastră. Am auzit că sunteți aici de la ora 5 în dimineața aceasta. Așa e, așa se întâmplă în fiecare zi. N-avem ce face, asta e situația.
V-ați obișnuit de altfel și... Și îmi place. Și vă și place. Spuneți-ne ce a spus aici în dimineața asta. În dimineața asta roșiile am reușit să le răsădim și încercăm să punem pe parcursul zilei și celelalte culturi care sper să meargă. Ce se pretează cel mai bine în gor, sau să spun așa, ce cumpără lumea la piață cel mai bine dintre răsaduri? Dintre răsaduri, cam toate. Roșii, ardei, vinete, legume, în general. Aveți soiuri pe care preponderent le puneți, le cultivați de la an la an sau le schimbați, le rotiți? Am încercat mai multe soiuri și acum sperăm să rămânem cu ce am cultivat până acum, să rămânem cu ele, să... Asta au cumpărat, asta vor, asta vom face de aici încolo. Spuneți dacă aveți și de acelea micuțe, șerii. Știți că și cei mici și cei mari, acum le preferăm, arată bine pe platou. Da, am șerii de vreo trei mode, de fapt. Am șerii mari, șerii galbene, șerii lungi. Dar, în general, lumea vrea roșii pentru bulioane. Aici, pe asta ne axăm noi mai mult. Faceți și bulion și vindeți sau nu? N-am vândut, dar fac. Fac. Și zarzavaturi, și bulioane, și dulceturi. Asta ca la țară. Cămara e plină, sunt convinsă. Întotdeauna. Spuneți-mi dacă și aici, că na, noi femeile întotdeauna și bucătărim, aveți rețetele bunicilor, mămicilor, sau vă pretați la ceea ce mai apare nou, cu condimente, că acum, iată, folosim și rozmarin și busuioc, sau, nu știu, de-astea puneți? Nu am pus. În general m-am axat pe rețetele vechi, care au rămas și care rezistă în timp. Deci mă interesează să reziste, să nu muncesc pur și simplu degeaba. Aveți aceste legume și răsaduri tradiționale, dar plantele aromatice iarăși au început să prindă contur în marketuri. Ați văzut, se cumpără, exact, vorbeam puțin mai devreme, și busuioc, și rozmarin, și cimbru. Vrem să avem și în saxie acasă. Dumneavoastră v-ați gândit să puneți și așa ceva? O să încerc. O să încerc, nu știu cum merge, dar o să încerc. O să încerc. Ardeiul mic am încercat să-l pun la țaxie. Busuioc pun, dar nu cumpără lumea, pentru că nu e învățată la noi. În schimb, cimbru, da. Cimbru, sundocul, cum îi zicem noi. Păi dacă nu se poate, cârnații fără el. Mărarul, deci așa ceva punem. Exploatați fiecare centimetru de pământ, să spun, să mă raportez la el, pentru că am văzut că le mutați de colo-colo. Vă gândiți ce să mai puneți mâine, cum să le transbordați pe cele din solar aici în teren și așteptați și ploaia. Da, da, se întâmplă des așa ceva. Ca să nu rămână gol. Păcat de pământul care nu este să nu fie folosit la maxim. Cum a fost anul trecut? Multă lume s-a plâns că n-a fost un an agricol bun. Bun în sensul că a plouat cam mult și a dat peste cap, dar în general a fost bun. Un an destul de bun. Vă descurcați ușor sau greu cu toată afacerea asta? Pentru că este costisitoare pe lângă munca depusă. Nu mai punem manoperă, ce înseamnă, că munca dumneavoastră e efectivă aici. Dar toate costă, adică de la folie până la aceste semințe, costă foarte mult. Toate sunt pe muche de cuțit. Pentru că de multe ori prețul pe piață nu reflectă și munca de acasă. Și poate ești, nu în pierdere, dar pe muche de cuțit. Aici. Deci profit foarte mare, să nu ne gândim că aveți. Nu, asta e de subzistență, cum ar fi vorba, dar nici de cum, de profit sau de îmbogățire. Acum, iată, sau să spun așa, toate actele astea care vă trebuiesc s-au înmulțit. Vă trebuie atestat în loc de certificat. Cum vi se pare legislația? Dacă ne-ar ajuta mai mult, ar fi și mult mai bine. Deci mai mult, în sensul cu piața de desfacere, pentru că noi aici ne lovim de o barieră foarte mare. Subvenții primiți vreodată pentru așa ceva în legumicultură, nu? Până acum nu am încercat. Sperăm de acum încolo. Sperăm să ne dezvoltăm și să încercăm. Nu am avut curaj. Ziua este plină, nu aveți oră de odihnă. Nu există. Nu există așa ceva. Ei, da, să vă fac un compliment. Arătați bine. La țară femeile sunt roșii în obraz. Vă mulțumesc pentru asta. Am rugat gazda să ne dea câteva detalii din solar și a făcut cu amabilitate acest lucru. Răsadurile arată în pahar individual și ele sunt foarte ușor și foarte util de pus în teren, chiar și în solarii. Deci, fiind puse în acest pahar,
Ele sunt foarte ușor de pus și chiar când este căldură și nu necesită atâta apă cum erau plantele odată și se puneau direct la legătură. Deci se scoate foarte ușor acest pahar și se introduce această plantă în teren. Deci are rădăcini, are turba aici, este un pământ special și deci nu necesită udare și chiar cum v-am spus, este foarte bine pentru plante pentru că având acest balot de pământ, ele merg foarte bine și nu mai stagnează. Deci cum este acest castravete, este foarte bine de pus chiar acum, în momentul de față și în teren și afară și nu are nimic. Deci așa arată și vinetele, și roșiile, și chiar ardeiul sunt identice, sunt niște plante foarte bine făcute, arată foarte bine și cum v-am explicat, sunt ideale de pus acum în perioada aceasta în teren. Eu am și în solarul celălalt, roșiile sunt foarte bine dezvoltate, chiar și care le-am pus în câmp, arată foarte bine. Ce vreau să precizez la spectatori, aceste plante trebuie un pic făcut foarte bine de la început. Deci ele trebuie puse numai câte una, nu punem câte două plante, pentru că plantele acestea sunt plante profesionale F1. Deci nu sunt plante oprite din generație în generație. Ele sunt semințe cumpărate, cum v-am spus, de la institut, de la Buzău. Noi lucrăm cu dânsii de acolo și de acolo am aflat și ce trebuie făcut. Deci plantele, după ce au intrat în pământ și au scăpat de acest pahar, trebuie toaletizate și nu lăsat niciun copilete la baza frunzei. Și deci cum v-am zis, trebuie puse numai câte una. Ele din două frunze sau din trei în trei frunze o să apară flori și fructe. Mare grijă cu aceste plante pentru că cresc atât de mult și atâta producție vor da încât trebuie să avem foarte, foarte mare grijă de ele și trebuie îngrijite exact cum am îngrijit și un copil. Îngrijindu-le așa cum v-am spus eu, ele o să dea și rezultate foarte bine și o să fiți foarte mulțumiți. Noi acum cumpărăm semințe și turba pe care am folosit-o și îngrijirea pe care am făcut pentru ca aceste plante să arate așa excepțional, noi ne-am gândit la un preț estimativ de 80 de bani pe fir, cum arată așa. 80 de bani este un preț rezonabil pe care am avut destule plante, chiar și comenzi de anul trecut le-am onorat anul acesta. Suntem mulțumiți și ca preț și ca oamenii au fost mulțumiți și ne caută pentru plantele pe care le produc aici în Schela Gorj. Am o seră unde le produc pe timpul iernii și după ce se încălzește le aduc aici în solar pentru ca plantele să acomodeze cu temperatura și ca omul să fie mulțumit când le pune în teren să nu aibă probleme că s-a întâmplat ceva cu ele și nu merg. Deci, cum v-am spus și mă autorepet, plantele sunt călite, sunt foarte bune de plantat în teren, nu se întâmplă cu nimic cu ele. Deja ele au avut două tratamente de când au răsărit, deci au fost tratate la început cu previcuri, după aceea au fost stropite cu Bravo și arată extraordinar de bine. Oamenii nu mai au ce le face decât atunci după ce ele în teren ori să înflorească și mai au de făcut atunci un tratament cu Ridomil Gold fără cupru, pentru că atunci când florile apar la orice legumă trebuie folosite substanțe nu pe bază de cupru. Eu ce să le zic la oamenii care au cumpărat plante de la mine, au fost foarte mulțumiți și în general am un număr de telefon, mă pot contacta oricând și le pot da sfaturi utile la oamenii de aici încolo ce trebuie făcut și dacă au probleme. În general, noi suntem mulțumiți și de plante și de oamenii care au cumpărat de la noi pentru că am avut numai felicitări și numai cuvinte de laudă. Dar
Acum ce se mai întâmplă? Aici, fiind o zonă la noi, sunt multe, multe insecte. Asta este problema. De mană nu putem vorbi că suntem un pic o zonă mai ferită aici, dar cum v-am spus, plantele arată bine. Nu mai avem așa de multe, dar am avut vreo 20 și ceva de mii de plante la pahar, numai pentru vânzare plus ce am avut pentru noi. Eu ce să vă zic, dragi spectatori, să dați cu timpul înainte și cu Dumnezeu să ne ajute și să punem aceste plante în teren, în pământ și să așteptăm să vedeți că vor face roade și ce să vă spun, spor la muncă și să ne întâlnim sănătoși și cu altă ocazie și să vă arăt când o să fie și fructele acestor plante, să vedeți cum o să arate, pentru că eu am foarte mare dragoste pentru ele și sunt ca copiii mei. Crescându-le de mici, de când erau mici, am grijă și când sunt mari acum și le iubesc exact ca pe copiii mei. Dacă n-ai dragoste și suflet pentru o plantă, nu cred că se poate face. Deci, totuși, este ceva din suflet și ce să vă zic, spor la muncă și vă mai aștept cu drag și vă răspund la orice întrebare. Doamna Iulia face cel mai bun sirop de păpădie. Poate ați băut, poate nu. Cert este că rețeta cu siguranță vă interesează dacă vă spunem că e delicios și plin de vitamine. Stimați telespectatori, încheiem aici emisiunea. Gazdele noastre, iată, ne-au invitat la un pahar de sirop de păpădie. Cine-l face? Acest sirop este natural, cum am spus, ca și celelalte legume sunt naturale. Noi facem siropuri din mai multe, dar acum, trecând păpădia, am făcut de păpădie, facem de muguri de brad, de coacăze, de vișine, de toate și de toate pentru toți. Fiind naturale, o să o rog pe doamna să servească un pahar și să vă spuie și dumneavoastră cum este, pentru că dacă l-aș gusta eu, a zice că este extraordinar. E divin! Chiar n-am mai băut așa ceva, iată, sirop de păpădie. Ne dați și rețeta, eu o să o afișez telespectatorilor noștri. Eu o să vă spun, numai, v-am spus, sunt plante bio, aici la noi, fiind o zonă de munte, cum v-am spus, sunt naturale. O să vă spun și rețeta. Deci, florile se culeg în timpul zilei, când floarea este deschisă, se recoltează și după aia se duc și se fierb la foc, după aceea se strecoară florile de ce sirupul care a rămas și după aceea se pune 1 kg de zahăr la 1 litru de substanță și se fierbe din nou. Așa facem și cu celelalte, deci chiar muguri de brad o să facem și sirop de muguri de brad, de vișine, de coacăze, de cireșe, de orice. Fiind legume și fructe de la noi, păcatul ne-ar bate să nu facem aceste siropuri naturale și când vine câte un client pe la noi să-l încântăm, să-l cinstiți așa ca pe noi cu licorile pe care le avem. Pe lângă siropurile acestea avem și licori de celelalte și vin și vișinată și afinată. Suntem în timpul serviciului, de asta nu. Dar acum fiind cald vara, cine vine pe la noi și ne calcă pragul, îi servim cu apă rece din fântână de aici și cu un sirop și sunt extraordinar de încântați și ce să vă spun, vă aștept cu drag pe toți pe la noi, pe aici, pe la Schela, pe la Arsuri și chiar o să vedeți când o să fie și emisiunea viitoare că o să vă spun mult mai multe despre plante și despre sucuri și despre orice. Eu vă mulțumesc! Și eu vă mulțumesc, vă mulțumesc că ne-ați primit la dumneavoastră și că ne mai și așteptați. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost alături de noi ca de fiecare dată, iar eu mă strădui, să știți, în fiecare săptămână să vin cu un subiect nou. Până atunci, toate cele bune, la revedere!